Pacienții vor primi consultații, dar nu li se vor elibera rețete gratuite și compensate și nici bilete de trimitere decontate de Casa de Asigurări de Sănătate. Aceasta este forma de protez la care au decurs medicii de familie pe fondul nemulțumirilor legate de contractul cadru care urmează să intre în vigoare. Mai exact, medicii sunt nemulțumiți că statul alocă prea puțin bani pentru medicina primară, dar și că sistemul informatic al Casei Naționale de Asigurări de Sănătate nu funcționează cum trebuie. Medicii giurgiuveni sunt alături de colegii lor din țară, însă oferă asistență medicală ca și până acum. Protestul a început de vineri, după 1 aprilie 2016. Sufletește, trupește, ne-am alăturat și noi protestului la nivel național privind medicina de familie, medicina primară, dar la nivelul județului Giurgiu pot să spun că nu s-a materializat prin întreruperea activității, deoarece actele adiționale au fost redactate de Casa de Județeană Giurgiu pe data de 31 martie 2016. Noi am intrat fiecare în posesia lor începând de vineri după 1 aprilie. În prezent, contractul cadru și normele sunt aceleași ca și cele din perioada 2014-2015. Acestea sunt prelungite până la data de 30 iunie, urmând ca de la 1 iulie să intre în vigoare noul contract cadru. În cazul în care până la 1 iulie aceste probleme nu se vor rezolva, medicii de familie vor recurge din nou la o formă de protest.